Bună ziua, eu sunt Crash și o să vă prezint setul 31088 și această variantă cu rechinul. O să începem de la cea mai mică construcție, adică asta. Vă întrebați de ce cu ăsta aici și nici măcar de ce nu e așezat cum era acolo? Păi asta e fiindcă câinele meu a lăsat cele două piese care făceau să stea așa. Și mai au și acea cutie unde țineam astea, așa că am înlocuit cutia cu un cufăr și nu mai am alte piese de alea. Da, e ok, uite, vă arăt asta. Aici e o algă și pietre aici și cu piesa asta, comoara. E super tare. Îmi place, uite, am pus aici o de asta, fiindcă nu mai încăpea înăuntru. Înăuntru avem un bocal de aur. 1, 2, 3 aici sub bani și două diamante și două de astea, nu știu ce sunt exact, dar mă rog. Adică o să punem acum la loc, stai să o facem să se închidă. Uite, o punem la loc și trecem la următoarea chestie, care este crăbulețul. Este foarte mare acest crab, uite, vi-l compar acum cu o minifigurină, adică uitați-vă și voi, un dit are crabul. Așa, super. Aici avem cleștii, adică care fac țapi, adică, ascule crabulețul, țac-țac, adică aici. Își mișcă astea articulații cu bine, deci sunt foarte flexibile. Deci, da, îmi place foarte mult. Bun, deci, uitați. Deci, poate să facă așa cu clești, adică să-i închidă și să-i deschidă. Își mișcă astea și își mișcă toate cele 6 picioare. Cum vreți, puteți să-l faceți să stea, uite așa, foarte sus sau foarte jos. Da. Ultima chestie este rechinul mare alb, adică chestia principală. Mie îmi place foarte mult setul ăsta, mi l-am dorit din totdeauna. Bine, nu din totdeauna, de când a apărut. Dar mi-a plăcut foarte mult că au făcut un rechin alb la mărime bună, adică uitați-vă. Uitați omul, omulețul cât de mic e. Vedeți? Uite cât de mic e. Iar acest rechin e bun să vă jucați cu el. Îmi place cum sunt făcuți ochii. Dacă vedeți așa, este una. Uite, vedeți? E un fel de ăla. O bagă de aia simplă care strălucește și a fost băgat acolo și uite, dacă îl pui în lumină puternică va fi așa. Și deodată ce pui degetul acolo va fi așa, ok? Îmi place foarte mult. Îi se mișcă gura, uitați câți dinți are, perfect. Și are aici chestiile astea, aceste pante, adică pantele, opa, haide telefone, stai, te rog. Adică, uite, piesele astea cu pantă, stai, vi aduc cât de aproape pot și îl fac cât mai bine. Piesele astea cu pantă sunt făcute să reprezinte branchile și îmi place cum e construită gura. Îmi place foarte mult rechinul și uite, deci își mișcă asta, își mișcă capul așa, așa, așa. Bun. Și acum trecem la mijloc. Mijlocul are două aripioare, uite, vi le arăt de sus, două aripioare care și ele au articulație cubilă. Pot fi făcute în multe feluri, vedeți? Și aici este, nu știu, aripa aia care stă așa și care o vezi deseori așa. Ok, deci îmi place și își mișcă și aici. Iar aici avem cele două tot aripioare care aici care trebuie să stea așa, dar și ele pot fi mișcate.
Și aici avem coada, se mișcă așa, și mai ai și zona asta ca să o faceți cât de așa sau cât de strâns. Eu personal aș vrea așa, că îmi place cum arată așa. Bun, deci da, rechinul ăsta nota 10. Ei bine, și ăsta a fost setul 31088 și zic că e foarte bun pentru copii, mai ales pentru cei care vor să facă ceva, adică poate să-l filmeze, să facă filmul Jaws din Lego, e foarte bun. Mai ales trebuie să căutați pe net, să vedeți câte variante de rechini sunt. Căutați pe net Lego 31088 și veți găsi setul acesta. Și o să vedeți că primul videoclip, chiar primul, cred, o să aibă toate variantele de rechin care se fac din set. Și da, e super tare acest set. Bine, pa, pa, nu uitați de like! Pa, pa!